Așa. Ce faceți acolo, mă? Facem ne jucăm cu plastilina, le-a lăsat doamna. Da? Să vedem cine are talent dintre voi, da? Bine. Hai să vedem cine știe să facă un om mai repede. Ce? Un om. Nu mai e ușor decât mine. Ia să vezi și eu, Bia. Dacă că nu scrii aici, nu? Să vedem cine termină un om mai repede. Eu. Tu că tai sirena, nu? O, ce faci acolo? Faci operație? Bas cu ciocanul, omuleț? Nu fac compensație. Tu ce faci, mă? Îl tai? Ai farfec. Avem, Așa. Îi tundeți părul la om, da? Cu ciocanul îi scoateți dinții. Ia să-l prezinți la cameră aici. Da, acolo, să vedem. Ce om e ăsta? Mamă, ce cap are, zici că e cârnat. O că n-am terminat tot. să faci carici. Am prefăcut, gata. Gata, el. Tu ai terminat? Eu mai am. Nu mi-e plăcere. Gata, luați-vă la revedere. De la cameră. Așa, ia și tu la revedere. Ia și tu. Ia și tu. Gata.